Ei, salve no meu canal. Astăzi am jucat Minecraft. M-am jucat puțin la camera și am făcut rost din semințe. Să vă arăt. Și am făcut rost din ăla ca să facem patul. Ok. Hai să o fac pe PS Person. Păi, am făcut rost. Acum plouă, dar na. Însă hai, ce să facem? Păi, avem o mică problemă. M-am pierdut. Am luat pe aici și acum nu mai știu de casa. Oh, uite, doamne, deci nu mai știu de casa. Deci e posibil să dăm peste mob, să știți. Și mă enervează ploaia asta și lăguiește. Dacă măcar s-ar putea opri, dar nu am acces la cuvânt. Dacă am acces, nu mai cunosc irvote. Bun, hai să punem mâna. Nu cum îmi trebuie așa. Mai desfădăm sper, hai să facem așa. M-am jucat puțin basket și FIFA ceva și am văzut că m-a descurcat atât de bine. Am jucat 2 meciuri, n-am venit, cred că avansez, o să vedeți voi ce mai mult. Hai, așa, și semința asta nu mai trebuie. Hai, am pus, așa. Hai, ne ducem înapoi în căsuță. Așa, fermă. Perfect. Asta e, lăsăm aici, să ocupă, cum să facem. Lumină. Ok, hai să facem luminată. Sperăm foarte bine să găsim cărbune. Să verific dacă luminozitatea de maxim.
Gata, vă să dăm de cărbune și nu. Mamă, deci cred că făceam pe mine. V-ați văzut ce s-a întâmplat, nu? A apărut un om în fața mea. Bă, chiar nu găsit cărbune. Hai să ne întoarcem. Ui, noapte! Bagă-ți prin la control. Așa, ne plecăm. Bun. Păi, acum că s-o s-o dus ploaia. Hai să punem pământul și restul. Nu avem nevoie de dăr. Deci, hai să facem un cuptor. Fan. Restul de piatră. Așa. Și evident. Beții trebuie. Mi-o leacă fomică. Să mănânc. Bun, păi. Așa. Îi trebuie beții. Să fac sabili, așa. Nu mai am beții. Excelent. Păi atunci o să facem beții. Bun. Ce-am făcut? A făcut încă o sabie. Oh my god, ce-am făcut, băie? Acum avem două sabii, da. Una de rezervă. Bun. Deci hai să, acum să punem. Hai. Aici punem sabia, toporul, copul, lopata și țapa rămân acolo în restul. Ne punem în cufăr, ne punem. Așa. Și hai să punem cuptorul. Ce mă? Așa. Bun. Păi, cam asta e. Așa. Păi, nu știu. Păi, doamne, nu pot să fac și un intro de sfârșit. Deci cam asta a fost episodul pe ziua de azi. Ne vedem data viitoare, care o să mai bine și sperăm să dăm de cărbune ca să ne facem noi torță și punem la cuptor. Carne sau cum vreți să spuneți. Și noi ne vedem data viitoare. La revedere!